Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Jucăm Minecraft, ăla cum se cheamă, Bedwars, pe solo. Bă, fraților, și cu toate că a început școala și că știm că mulți dintre noi nu o să mai avem timp să ne mai facem activitățile și aia, o să mă străduiesc să postez cât mai de știu că ultimul meu episod a fost pus acum 3 zile, dar vă dați și voi seama că premierea, prima zi de școală, plus a doua, câteva pregătiri și aia și na, să văd și eu cum mai stau lucrurile. Știu că anul acesta o să fie pentru oia de-a 8-a, gen cu simulările alea de capacitate, așa că vreau să le urez noroc, că ferești, bine, eu am trecut de alea. Ferice de mine că am trecut de simulările alea, că eu până la urmă s-a 10. Pe mine mă doare undeva acum. Bine, eu o să mă vai tăcut de bac. Aia e faza. Dar nu contează de-l încăcat. Bun, ia ce să mai... Aha, luai sticlă, m-am mâncat în cur futut. Bă, și ce doră mi-era să joc un Bedwars sau Skywars. Că știu că n-am mai avut timp să mai stau pe calculator. Chiar de-au trecut 3 zile, chiar mi-a fost dor. Că gen eu, tipul ăla de persoană de... Stă mult pe calculator, aia e faza. Mai ales dacă mai are și pe cineva cu care să se joace, pierd ore în fața lui. Ce mă gândi că vine albastru. Dar nu mi-ajung, mă, blocurile. Buciu, mă disperă muzica asta, că... Nu muzică, sunetul ăsta când sparge unul patul. Efectiv îmi sparge urechile la căști. Urechile. Că s-aude și tare, omule, când țipă dragonul ăla. Așa. Vreau asta și dăm și... Na. Și dăm și asta. Fac sabie și glesacul. Gata, mi-ajunge. Deci mai sunt eu ăla roșu. Mai e albastru, galbenul, albul și rozul. Singurul de care să mă vai e albastru, că e lângă mine. Adică în partea aia. Bă, dar repede să aduce glesul. Deci, să mai fac niște sticlă și după mă duc și eu pe albastru. Că nu e acasă, aia e faza. Nu e în baza lui și mă duc ca să-i sparg patul, că acum e ocazia aia necesară. Hai, mă. O bucăți. Nu mi-ajung. Mă mai duc o tură. Ia uite. Da, și sper că vă place, gen, uitați să vă spun, dar oricum cred că observați. Sper că vă place ăsta, cerul, gen, nu e Resource Pack, e Sky Custom, să zic așa. Bine, trebuia să dezactivez eu. Mamă, ce-i de du? Da, chiar. Hai să dau pe un 21. Dar e nasol să vezi. Au, doamne, e nasol să vezi. Bă, ce să spargă ăștia la paturi. Hai, îl dau pe 15, tot să vede borderul. Gen, eu sunt ceancurile mai mici că să nu se vadă borderul. Dar chiar mă am și ceva, nu. Îl las așa. Ce să-mi iau eu? Așa, să sei că termin asta cu sticla. Gata, tata. Și două bucăți ăștia, hai. Mai albastru în viață? Bă. Hai, pun aici. Hai că mă duc. Bine, mi-e și frică puțin pentru că am 21 gold. Și goldul e chiar important. Ce, muri ăla? Cine-l bătu? Eliminated. Păi, eliminat, dar de cine, frate?
Uite, diamante. Bun. Să-mi pun trep. Așa. Nu mai e nimeni pe ce. Bun, îți dor eu. Și hai, dacă tot îți aici, hai să construiești și în mijloc. Gen să nu mai stau de 2 ori. Gata. Deci 3 diamante, un trep și 2 diamante îmi pun pe armură. Cred. Eu nu o fi mai mult. Deci, armura, 2 diamante la perfecție. Ce să iau, mă? Hai că iau mining-ul. Doamne, cum fac și să... Aoleu! Tu-ți gura, mătii! Bă, du-te în pizda, mătii, cu combo, puli! Da, scuzați-mi limbajul, dar... Așa mai vorbesc eu. Când îs nervos. Bă, margi, mă, coaie, uite! Bă, dar cum dă, bă! Măcar să mă uit și pe ăsta cât am pe filmare. 6 minute. Normal, wow, doamne. Dar nu înțeleg. Știu că am mai spus chestia asta și în episoadele trecute. Sare și dă. Nu înțeleg. Adică nu înțeleg cum te prinde într-un combo de ăla nenorocit. Încât te duci. Adică sare într-una și îți dă. Îți dă, cred că cu critică, care ții knockback mult și te prinde în combo. Asta e dubios, frate. Măcar hai să dezactivezi și ălea. Nu ăsta. Au, doamne. Sky-ul trebuie. Cum erau aia? Cloud. Off. Măcar să te vadă cu totul resurse. De textura pișeamă și pe ea. Ha? Bă, du-te, scârba naibii. Bun, nu mai stau, pun lemn și lână pe pași și gata, am plecat. Mă duc direct pe ei, că nu se poate, frate. Da, știu că mă oftic, dar așa e până la urmă. Și o sabie și m-am dus. Doamne, cum să i. Mă gândeam să spun scaduș, dar nu știu de ce. Cred că din desenul ăla Kung Fu Panda. Like cine s-a uitat la Kung Fu Panda. Desenul ăla chiar mi-a plăcut. Încă ți-mi minte cum mă uitam când eram mic. Așa. Bag ăsta aici și mai trebuie căcatul ăla. Bă, du-te! Marș, pișama și în gura ta, vii tu repede. Ia. Bă, du-te, dracu! Ce? Ce? Cu sabie de lemn! Bă, du-te, marș, coaie! Marș, coaie! Ce? Nu pot să mă bucur și eu de un joc. Nu pot să mă bucur și eu de un joc. Unul la mână, nu, că nu mă mai joc. Mă dusei în lobby direct. Unul la mână, nu pot să mă bucur și eu de un joc, pentru că acum, în zilele noastre, oamenii nu se mai bat gen cu W să vină așa și să dea. Nu. Ei fac scheme de ăștia. Vin, dau, să dau în spate. Vin, dau, să dau în spate. Ca să nu te prindă în combo sau vin, dau, așteaptă să vii tu. Bă, schemele ăștia pur și simplu distrug jocul. Efectiv îl nenorocesc că unul la mână nu te mai poți bucura și tu de jocul ăsta, de un joc anume în orice joc și shooter și altceva, găsesc că ea modalități cum să te ia sau glitch-uri și alte nebunii că să sui încăcat pe clădiri și ți-o dau sau altceva. Bă, asta e faza. Schemele ăștia de să
dezvăluie pe rețelele sociale, TikTok, Instagram sau alte rețele, bă, absolut degeaba. Bine, nu că degeaba zic pentru tine, dacă înveți să dai, că până la urmă bați playerii și câștigi. Dar zic așa că schemele astea o să aducă cum ar veni jocul să te plictisești de el, că dând într-una și luând într-una bătaie, te saturi. Adică, sincer să fiu, prefer să fiu un jucător mai mediocru, adică nici să fiu nici foarte bun sau să fiu foarte slab, să fiu decent la joc, decât să mă plictisesc, că aia e faza. Că eu până la urmă mă joc de distracție, nu mă joc să, nu știu, să câștig. Mă joc mai mult, bă, ori dau, ori nu iau. Vorba aia. Cam asta e toată faza. Treburile astea strică. Că până la urmă, orice om vrea să se bucure de un joc frumos. Cum ar veni, nu știu, zic și eu așa, o gamă variată de jocuri. Oricum sunt zilele noastre. Sincer să fiu, mai bine m-aș juca Minecraft single player pe o lume, decât să stau să mă complic cu ăștia, că mi-au bătaie într-una. Că sincer să fiu, când, na, că pot să-mi permit să spun că pe vremea mea, că na, că mă jucam și în 2018 și 2019, Minecraft. Și, bă, pe vremea mea să zic așa, bă, nu erau oamenii așa. Erau mediocri. Adică, să zic așa, decenți la joc. Acum, să ia naiba că te omoară din prima. De-aia zic că cu timpul generațiile ăștia o să distrugă farmecul jocului. Cu toate schemele ăștia și bine, acum depinde și de voi dacă vă place așa sau nu. Bine, cu toate astea, hai, eu v-am pupat, nu uitați să dați un like și un subscribe dacă v-a plăcut și ne revedem data viitoare. Hai, ne auzim, ceau și baftă la școală, apropo.